Slăvit și binecuvântat să fie Domnul, căci în Isaia 53 ni se spune despre Domnul Isus și despre ceea ce a făcut El pentru noi. Cine a crezut vestirea sfântă în ceasul harului măreț și brațul Domnului din slavă să nu-l privească cu dispreț? Născut ca o odrazlă slabă, El a crescut înaintea Lui. N-avea lumească frumusețe, nici strălucirea soarelui. N-avea nimic să ne atragă când pe o cruce a fost pus și a suferit în locul nostru lăstarul cel numit Isus. Disprețuit a fost de lume și părăsit în mari dureri și totuși, chiar și sus pe cruce, El oferea dragi mângâieri. Om al durerii fără margini, în suferințe obișnuit, n-a fost de noi băgat în seamă, nu l-am crezut, nu l-am primit. Și totuși, suferința noastră și vina lumii le-a purtat, crezând că Domnul pedepsește, noi l-am hulit și l-am negat. Zdrobit de făr de legea mare, străpuns în coastă și în mâini, pedeapsa lui ne dă azi pacea și rănile-i ne sunt fântâni. Izvorul de tămăduire prin rana lui ne-a fost deschis. Noi rătăceam ca oi pierdute departe de al său paradis și ne vedeam de viața noastră pe drumul fără Dumnezeu. Dar Domnul a făcut să cadă pe el păcatul nostru greu. În chinuri, stors prin asuprire, batjocurii nu i-a răspuns. Ca mielul spre măcelărie, ca oaia mută către tuns. Prin apăsări și judecată a fost luat ca un tâlhar, dar cine din ai lui știuse că el i-o jertfă pe altar? Iar în final i-au dat ca groapă mormântul unui om bogat, măcar că nicio nelegiuire el n-a făcut și nici păcat. Așa a vrut ca să-l zdrobească cel sfânt chiar de la primii pași, dar după jertfa vieții sale vedea va rodul în urmași. Lucrarea Domnului din slavă în mâna lui va propăși, înviorat de rodul muncii pe mulți îi va îndreptăți. Într-o neprihănită stare, plăcută blândului păstor, prin har, pe oamenii va pune, iertându-le păcatul lor. De aceea, partea lui de pradă îi se va da cu toți cei mari, că s-a jerfit pe sine însuși, murind pe cruce între tâlhari, purtând păcatele multora. El s-a rugat să fim iertați. Veniți, prieteni dragi, la Domnul, povara voastră să-i o dați. Amin. Domnul să fie slăvit.